Stimați domnilor miniștri, stimați reprezentanți ai mass media, dragi colegi, parteneri, copii și toți care ne privesc acum live. Eu sunt Veronica Eșanu și alături de Florin Cazac și Liliana Beleac suntem mentorii acestei minunate echipe de elevi care s-au întors astăzi cu două medalii de aur de la Atena, de la Olimpiada Mondială de Robotică, First Global Challenge. Sunt niște copii minunați, dar înainte de a-i cunoaște, aș vrea să-i ofer cuvântul domnului ministru Perciun, ministrul Educației și Cercetării. Bună ziua tuturor! Astăzi este o ocazie deosebită, una foarte plăcută. Șirul medaliilor obținute de către tineri talentați din Republica Moldova continuă. Am avut un sezon sportiv deosebit de prolific în acest an și mă bucur că colegii noștri tineri pasionați de robotică contribuie la palmaresul de medalii a Republicii Moldova. Una dintre sarcinile pe care le-au avut tinerii a fost să discute cu Ministerul Educației și să convingă Ministerul că robotica este sport și că urmează să recunoaștem oficial această activitate în calitate de activitate sportivă. Rezultatele obținute de ei ne fac încă mai încrezători că lucrul ăsta este necesar și o să depunem eforturile pentru ca lucrul ăsta să devină oficial recunoscut și echipa noastră de robotică să fie o echipă sportiv recunoscută. Noi vă mulțumim foarte mult pentru pasiunea pe care voi ați avut-o pe tot parcursul acestor ani, pentru robotică, pentru inginerie și pentru excelență, pentru nopțile nedormite, pentru efortul depus și capacitatea voastră de a lucra în echipă și a reprezenta Republica Moldova la cele mai prestigioase competiții. Este un rezultat remarcabil, să aduci medalii de aur în luptă grea față de 192 de state, da, care au participat la acest concurs. Ne bucurăm că avem rezultate deosebite nu prima dată. Trebuie să zicem că deja devine o frumoasă tradiție ca Republica Moldova să vină medaliate de la competițiile internaționale de robotică și asta este rezultatul efortului depus de cadre de didactice, de antrenorii echipelor, care pe parcursul anilor îi ghidează și nemijlocit de către elevii care iubesc această activitate și se dedică cu multă pasiune și lucru care nu ar fi fost posibil, de altfel și fără suportul generos al partenerilor, al USAID-ului în primul rând, care deja cred că să ajungem, să zicem, decenii susține robotica în Republica Moldova și contribuie la aceste rezultate extraordinare. Din partea Ministerului Educației, încă o dată, ceea ce au reușit să obțină elevii demonstrează că totul este posibil, demonstrează că atunci când există dragoste pentru ceea ce faci, indiferent de unde vii, indiferent de posibilitățile pe care le ai, dacă muncești, poți obține cele mai înalte rezultate și sperăm foarte mult că exemplul acestor tineri, precum și exemplul celorlalți tineri din Republica Moldova care obțin rezultate deosebite, va servi ca inspirație pentru generația lor, dar și pentru toți cetățenii Republicii Moldova de a face mai mult, de a-și pune țeluri ambițioase, de a depune mult efort și pasiune pentru a obține rezultate remarcabile. Felicitări tuturor, la mai mult și la mai mare, vă așteptăm la universitățile din Republica Moldova, pe cei dintre voi care vor susține BAC-ul în acest an și suntem siguri că vă veți continua parcursul în acele mai bune universități și veți aduce în continuare rezultate deosebite. Noi avem câteva diplome din partea Ministerului Educației pentru cei 12 olimpici și o să începem cu Vladimir Corduneanu de la Liceul Mihai Viteazul din municipiul Chișinău. Vladimir, felicitări! Nu este prima diplomă a lui Vladimir, el este multiplu campion la robotică. Cristian Romanciuc de la Liceul George Meniuc, la fel,
M-am bucurat să-l cunosc pe Cristian anul trecut și deja la a doua participare și cu rezultate deosebite. Mihai Marândici, de la Mihai Cogălnicianu. Mihai, felicitări, la mai mult și la mai mare. Marta Guțu, de la Liceul Socrate din Cipriano. Marta, felicitări. Sabina Pavlov, Liceul Socrate din Cipriano. Apreciem mult implicarea fetelor în tot ceea ce ține de inginerie și robotică și ne bucurăm că avem o reprezentativitate frumoasă în cadrul echipii. Urmează să mai și creștem în anii care vin. Alexandru Cernăuțeanu, de la Liceul Socrate, Alexandru Cristian. Mult succes! Cristian Stăvilă, Liceul Socrate, Municipiul Chișinău. Barca. S-a întâmplat ceva deosebit la Liceul Socrate, pare că în acest an. Cătălin Mărgineanu, Liceul Socrate, Municipiul Chișinău. Mult succes cu viitor. Ion Pavelescu, Liceul Orizont, filiarea Durlești, Municipiul Chișinău. Felicitări. David Bragarenco, Liceul Mihail Cogălnicianu, Municipiul Chișinău. Felicitări, baftă. Și, nu în ultimul rând, Sanda Bostan, New School International School of Georgia. O să-i transmite medalia, neapărat, diploma. Și am scăpat pe cineva? Cristian Andrieș, mă scuzați? Cristian, felicitări! Mult succes! Mulțumim încă o dată și sperăm să transmiteți mai departe cunoștințele acumulate, experiența acumulată, viitoarei generații, care, la fel, anul viitor așteptăm acasă cu multe medalii și pentru toți elevii din Republica Moldova, optați pentru robotică, dezvoltați-vă competențele ingineriești, iubiți matematica, fizica și nu uitați, vă așteptăm la Universitățile din Republica Moldova. Baftă! Vă mulțumim, domnule ministru Tărciun. În continuare, cu un cuvânt de felicitare pentru echipa noastră, vicepreministru, ministrul dezvoltării economice și digitalizării, domnul Dumitru Alaiba. Mulțumesc foarte mult, prieteni. Felicitări sincere. Și nu doar felicitări, pentru că eu cred că voi trebuie să luați aceste momente, să vă lăsați absorbiți de acest sentiment, că voi sunteți cei mai buni din lume. Știi? Asta nu în fiecare zi ai acest sentiment. Și eu, sincer, în primul rând, vă mulțumesc. Vă mulțumesc și vă mulțumim pentru că ați dat o undă de optimism în toată țara, pentru că asemenea știri, într-adevăr, energizează întreaga societate. Energizează și inspiră cei care vin după voi. Arată tuturor generațiilor de la mic la mare că și Moldova poate să fie așa o țară mică cum este, dar prin muncă, pentru că asta înseamnă foarte multă muncă, asta înseamnă foarte multă disciplină, asta înseamnă lucru de echipă care trebuie să recunoaștem noi ca și societate, trebuie să muncim ca să demonstrăm aceste abilități și multe alte componente, este posibil să o reușiți și nu doar o dată, pentru că voi în fiecare an veniți cu cel puțin o medalie, noi odată și odată o să ne întrebăm de ce s-a întâmplat că doar o medalie, știți? Deci, sincer, mulțumim pentru că ne faceți mândri, mulțumim că reveniți cu știri bune și sunteți într-adevăr acest exemplu și această inspirație pentru următoarea generație. Și după ce terminați cu universitățile, vă așteptăm și în sectorul privat. Noi muncim ca să vă creăm acel spațiu liber în care să puteți construi, să puteți crea, să puteți faceți ceea ce credeți că vreți să faceți aici acasă, fără ca să intrați în această luptă permanentă pentru supraviețuire, pentru că sectorul privat și inițiativa privată nu trebuie să fie o luptă menită doar pentru cei care știu să dea din coate. Visul nostru este ca să avem așa sector privat care să ofere
un spațiu calm, liniștit pentru cei care vor într-adevăr să inventeze, să construiască, să creeze. Și asta sunteți voi și ceea ce o să faceți voi în viitor, cu siguranță o să ne faceți mândri, mult mai mândri decât ceea ce acum deja vedem. Și suntem alături, vă mulțumim foarte mult, bravo, bravo! Vă mulțumim foarte mult. După cum a menționat și domnul ministru Perciun, Programul Național de Robotică Educațională a demarat și continuă să se dezvolte cu ajutorul partenerilor de dezvoltare și aș vrea să-i ofer cuvântul doamnei Rudica Miron, secția economică USAID Moldova. Bună ziua, dragi olimpici! Din partea USAID și a partenerilor de dezvoltare cu care împreună cofinanțăm proiectul Tehnologiile Viitorului, prin care a fost posibilă deplasarea voastră la Atena, dar și prin suportul USAID și a partenerilor de dezvoltare, Ambasada Suediei, Ambasada Marii Britanii, pe parcursul deja mai mult de 10 ani, USAID susține programul de robotică din toată țara. Avem peste 270 de cluburi. Mai mult de 50.000 de copii au beneficiat de sport. Dar voi sunteți top of the top, sunteți crema, sunteți olimpicii, sunteți cei care ați adus aceste rezultate remarcabile care într-adevăr inspiră toți copiii și generația ce vine din urmă. Noi suntem foarte mândri de succesele voastre, susținem și sectorul IT, susținem sectorul de startup-uri și foarte mult ne dorim să vă vedem cu afaceri și ca ideile, cu roboții care le-ați creat, să le puneți în practică și să dezvoltați sectoarele economiei, agricultura, health, sectorul de sănătate și alte sectoare cheie. Felicitări și la mai mult și la mai mare! Vă mulțumesc foarte mult! În continuare, aș vrea să-i ofer cuvântul mentorului tehnic, domnul Florin Cazac, care ghidează an de an echipa națională de robotică pentru ca să meargă la Olimpiadă și o bună parte din succesul echipei este asigurat și de ghidarea domnului Cazac. Bună ziua tuturor! Sunt extrem de onorat astăzi să fiu alături de această echipă minunată și vreau să povestesc și eu un pic despre experiența noastră, despre ceea ce am trăit noi împreună. Noi suntem Moldova, o țară mică a cărei călătorie a început din 2017 din Washington DC. Atunci am mers pentru prima dată la o olimpiadă de așa nivel, o olimpiadă mondială de robotică, la care spun eu că ne-am prezentat nu rău, dar a fost o experiență de a învăța ceva. Și de atunci am devenit cea mai titulată țară în ceea ce privește medaliile de aur la această competiție. Avem 7 medalii de aur la toate edițiile, una de argint și una de bronz. Și cea mai frecventă întrebare din partea reporterilor, atunci când băieții oferă interviu, este aceasta: cât v-ați pregătit pentru competiții? Și băieții răspund direct și la subiect, aproximativ 3 luni, deoarece aceasta este etapa de la care ei încep să construiască robotul, pentru că kitul vine undeva 3 luni înainte de competiție. Dar ceea ce vreau să spun eu este că ei se pregătesc din copilărie de aceste evenimente foarte importante din viața lor. Și în spatele acestor succese mari stă o muncă extraordinar de mare, sacrificiu, stă renunțarea la alte pasiuni, la poate timpul liber cu prietenii și așa mai departe. Băieții dorm acolo, în laboratorul nostru, și vreau să dau câteva, nu știu, exemple. Cristian, acest băiat, el este de la 7 ani cu mine, studiază robotică, acum are 16 ani. Putem spune că mai mult de jumătate din viața sa a dedicat acestui domeniu și este răsplătit pe măsură. Vlad, unde? Iată. Salut. El nici n-a absolvit liceu, dar pot spune cu siguranță că dacă ar fi angajat într-o companie de inginerie, ar putea aduce multă inovație acolo. Toți membrii juriului au fost extrem de impresionați de baza robotului care a creat-o el împreună cu colegii. Dar a fost ideea lui și recunosc acest lucru, că a mers foarte bine. Și pot așa spune despre mulți. Mihai, alt Mihai Eșanu, care deja nu mai este în echipă, Andrei Copaci, Cristian,
Nicolae, toți acești elevi care au fost în lotul nostru național, deja sunt studenți la unele din cele mai prestigioase universități din Europa, din Statele Unite, care ne duc faima mai departe. Și la final, gândul sau sugestia mea pentru noi toți adunați aici împreună este să facem din această comunitate care strălucește pe podium mondial una apreciată nu doar atunci când aduce rezultate, dar și atunci când are nevoie de ajutor și susținerea noastră. Și îndemn măcar un reprezentant al Ministerului Educației măcar o dată în viață să viziteze acest eveniment, First Global Challenge, ca să poată să se convingă de amploarea și scara acestui eveniment, care nu are asemănare la nivel global. Și sper că acești băieți talentați să aibă în final ocazia să fie recunoscuți și ei ca olimpici cu acte în regulă, cum sunt și elevii de la disciplinele reale, cum ar fi matematica, informatica și fizica. Asta ne dorim cel mai mult. Mulțumim frumos și la mai mult și la mai mare. Mulțumesc, Florin. Și acum aș vrea să le ofer lui Cristian Romanciuc și Martei Guțu să vorbească câteva cuvinte, să ne vorbească despre experiența și ceea ce au văzut ei la Olimpiada First Global. Cristian, te rog. Bună ziua! Aș dori să încep cu un cuvânt de recunoaștere pentru absolut toate persoanele care au făcut participarea noastră la Olimpiada posibilă, toate persoanele care ne-au oferit abilitatea de a ne manifesta așa frumos în domeniul care ne pasionează. Aceasta este a doua ediție la care particip la Olimpiada de First Global Challenge. Deci am participat la ediția de anul trecut din Singapore, atunci cu echipa tot am adus o medală de aur și una de argint. Amândouă ediții au fost experiențe din care am avut multe de învățat, în special ediția de anul acesta, dar și mai mult ediția de anul trecut. Pot să spun cu mândrie că am crescut cu toții, până și membrii noi ai echipei de la început de sezon, comparativ cu unde au ajuns acum, dar și membrii mai vechi, spre exemplu Vlad, cu care mă cunosc de mai mult timp. Pot spune că am devenit mai organizați, urmăm principii mai concrete, mai sigure în ceea ce constă construcția robotului. Pot spune cu mândrie că după în jur de 20 de meciuri la competiție, 20 de meciuri intense, cu azi 6 roboți pe teren, robotul s-a prezentat destul de consistent și însuși aceasta ne-a oferit posibilitatea de a dobândi medalia de aur pentru alianța câștigătoare. Și da, vă mulțumesc tuturor și consider că First Global Challenge este o experiență de neuitat. Și da, mulțumesc! Mersi, Cristian. Marta, te rog. Eu, de asemenea, aș vrea să încep discursul meu cu un cuvânt de mulțumire atât mentorilor mei, cât și cu echipierilor mei. Fără ei, noi nu era să ajungem unde am ajuns. Eu, fiind la prima ediție, la First Global, când am intrat în echipă, nu știam absolut nimic și acum, uitându-mă în spate, pot spune că First Global chiar ne creează foarte multe oportunități pentru tineri de a se dezvolta în diferite domenii STEM și nu doar. De asemenea, această competiție ne dă șansa de a avea un schimb de experiențe cu alte 193 de țări sau chiar mai multe, ceea ce este nemaivăzut. Pot spune că First Global educă niște copii calculați cu niște valori bine puse și eu socot că ar trebui să fie promovat mult mai mult robotica în întreaga lume. Am fost foarte fericită să văd un număr destul de mare de fete participante atât la proiectarea robotului cât și la partea de proiect și sper ca succesele noastre să motiveze atât tinerii cât și tinerile din Republica Moldova să încerce, să îndrăznească și să știe că nu există nimic imposibil și că
totul iese dacă depui destul efort. Mulțumesc mult! Mulțumesc foarte mult, Marta! Și vreau să spun că atunci când am început această călătorie la First Global în acest sezon, noi am vorbit cu echipa, cu membrii noi și le-am promis că așa cum ei sunt astăzi, peste 3 luni deja vor fi cu totul altfel și călătoria asta o să fie o călătorie care le va schimba viața. Eu cred în asta și mi se pare că le-a reușit. Cu asta aș vrea să încheiem acest eveniment și dacă mass media are dorință, nevoie să ia interviuri de la participanți, de la parteneri, welcome!